m-a băgat spini în picior.
vedem ce fac băieții cu creanga. Pizdeală după aceea. Hei, sas pentru Alex. Rușuri, pălăi. De aici încolo e bun drumul.
ratat drumul? Ha? Ai ratat drumul? Da. Na, hai înapoi. Ăsta era cu semne, nu era cu semne asta, mă. Ba da, numai trebuie să facem dincolo, să coborâm pe la galbenul. Cum? Aici în jos e un drum. Da, păi de-aia m-am întors. Să mă opri să văd ghiozdanul. N-aș știu dacă mă încheia ghiozdanul să văd de Trebuia încolo în sus. Oare ar fi ceva și pe ăsta? Hai m-am gândit. Hai, mai facem o dată.
Ce bisturi am tras? Am văzut, am bani, să ne placă cu bisturi. Merem. Merem. Numai luați o pauză. Am zis că e ceva izvor. Pută-te, Dumnezeu! Bă, ce pula mea faci? Stă-mi la pula, oprește-l odată! E frână! E frână, da! De frână am tras o fugit toată! Noroc că n-au fugit mult! Bine în pula mea că-i tras de gaz după ce-a plecat. Să fie sigur că iasă. Da, da, da. Bagă-o în pula! Mă împrăște la viteză mică!
Aia da, dar n-am văzut nicăieri drum la dreapta. Dar trece, n-am văzut la drumul râs. Da, știu. Dă-i în sus. La valea asta. Merge jos așa, că e prea jos, nu o să mai ajung jos. Poroată, pula mea. Ține pe frână spate. Ăla-i. Uite-ți mama mătii, șanțurile și pula mea. Am mătat în pildă. Cum? Îți spun mulți căzuți aici. Da, mai sus, să vede ok drumul. Hă? Da, măcar duce unde trebuie. Îți crești peste tot, pom peste tot. Și mai sus? Ha? Și mai sus? Și da. Și mai sus este și după curba nu știu ce îi. La pace până în stânga, dacă îi dai o țără din vale, sar pe starea, nu? Așa pare. Păi el pe acolo vrei prima dată. El s-a oprit, da, s-a oprit, da, prea din scurt.